Salutare, oameni buni! Ce mai faceți, ce mai ziceți? Sper că toate foarte bune pe la voi. Astăzi aș vrea să discutăm un picuț despre asasinarea CEO-ului de la United Healthcare. Asta este o companie americană care se ocupă cu asigurările de sănătate. Deci un provider de asigurări de sănătate din Statele Unite. Și CEO-ul acestei companii tocmai ce a fost asasinat, împușcat pe stradă de către un om nemulțumit cu faptul că această companie de asigurări nu decontează anumite cheltuieli pe care probabil că ar trebui să le deconteze. Bine, de fapt problema este mult mai amplă în America pe zona asta. Nu prea aveam chef să discut despre treaba asta, dar am primit niște comentarii de la voi cum că v-ar interesa părerea mea. Nu știu exact ce părere să vă dau aici, dar prima chestie. Nu e ok să asasinezi oameni chiar dacă sunt vinovați de diverse chestii, chiar dacă sunt imorali, chiar dacă. Aici vorbesc ca idee. Dacă toată lumea ar începe acum să asasineze în stânga și în dreapta pentru că diversi oameni au făcut diverse lucruri sau unii oameni consideră că alții au făcut diverse lucruri și începem să facem asasinate în spațiu public, se cam duce dracu societatea. Deci, ca idee, nu susțin ideea de haide să-i asasinăm pe aia despre care credem noi că sunt nasoi. Poate chiar obiectiv sunt nasoi, dar arma asta asasinatului, pentru că nu-ți convine ceva să-ți iei cumva justiția în propriile mâini și să te duci la zona asta extremă de asasinat, nu mi se pare o chestie ok ca principiu. Bun, trecând peste asta, de ce s-a întâmplat asasinatul ăsta? Păi, companiile de asigurări din America, în foarte multe cazuri, nu în majoritatea cazurilor, dar în foarte multe cazuri, refuză claimurile, refuză să deconteze tratamente, fie pentru că asigurarea nu le include, fie pentru că găsesc ei tot felul de motive ca să nu le deconteze. Asta este problema cu asigurările de sănătate care nu sunt universale și asigurările de sănătate în America nu sunt universale. Asta este o problemă imensă. Este o problemă imensă care există în Statele Unite, cea mai bogată țară din lume, practic, cu oameni care, în foarte multe cazuri, ajung să moară pentru că nu au acces la medicină. Multe dintre claimurile astea, care nu sunt acceptate de asiguratorii privați, se sfârșesc prin moartea unor oameni. Am auzit de o statistică, n-am văzut-o exact, dar am auzit de la niște oameni așa mai de pe stânga, de pe YouTube, că ar fi undeva la 60.000 de oameni în America anual care mor pentru că li se refuză claimurile astea, pentru că li se refuză decontarea, chestie care este inadmisibilă și strigătoare la cer. Și dacă ne întrebăm ce trigăruiește tipul ăsta de comportament de tip asasinat, uitați-vă aici ce poate să determine așa ceva. Altă chestie. În America, asigurarea de sănătate în multe cazuri este dependentă de angajator, adică dacă îți pierzi jobul, îți pierzi asigurarea, ceea ce te face cumva foarte dependent de angajatorul tău, mai ales dacă ai niște probleme de sănătate. Deci niște chestii inacceptabile se întâmplă în America din perspectiva asta. Din câte am înțeles, cauza cea mai mare sau cauza principală pentru falimentul personal în Statele Unite îl reprezintă facturile de sănătate. Deci, practic, tu trebuie să plătești, poate că ești asigurat sau nu ești asigurat, dar există niște cheltuieli medicale pe care tu trebuie să le plătești din buzunar în anumite cazuri, chiar dacă ești asigurat. Și tipul ăsta de cheltuieli, ci că ar fi principalul factor pentru falimentul personal în America. Nu știu dacă sunt principalul, dar oricum sunt unul dintre factorii principali ai falimentului personal în Statele Unite. Americanii au ideea asta de faliment personal, dacă ai datorii și nu poți să le mai plătești, îți declari falimentul și e cam ca la firme. Și după aia începi you start clean. Dar să ajungi să dai faliment personal pentru că nu îți permiți să-ți plătești facturile de sănătate pentru că te-ai îmbolnăvit, asta mi se pare strigător la cer. Da, e nevoie să avem asigurări de sănătate universale, pentru că riscăm să ajungem ca în Statele Unite. Încă o chestie foarte importantă. În Statele Unite, deci Statele Unite cheltuiesc pe healthcare, da, deci pe sănătate, cel mai mare procent din PIB, cred că din lume, undeva pe la 17-18%, dacă nu mă înșel.
țări din Uniunea Europeană care au de fapt sisteme de sănătate cotate ca fiind mai performante decât sistemul medical din America cheltuiesc undeva la 12-10%. Deci o diferență imensă în cheltuieli mai mari pentru Statele Unite comparativ cu Europa, în condițiile în care multe sisteme medicale din Europa sunt de fapt cotate ca fiind mai bune decât cel din America. Deci aici am ajuns. Am ajuns ca în America oamenii, dacă au ghinion, să nu poată să aibă acces la tratament. Am ajuns ca în America oamenii să cheltuiască cel mai mult din lume, practic, ca procent din PIB, ca procent din economie, pe zona asta de healthcare, de sănătate, și practic rezultatele să fie mai proaste decât în țări care cheltuiesc ca procent din PIB-ul lor mai puțin decât America. Oamenii sunt nemulțumiți și înțeleg perfect că oamenii din America sunt nemulțumiți. Să sperăm că nu o să ne ducă și pe noi Claudiu Năsui în aceeași situație cu privatizarea sănătății. Da, este foarte nasol, după părerea mea. Ăsta este un eșec clar al neoliberalismului și al privatizării excesive și a nereglementării în sistemul medical din Statele Unite. Deci ăsta, după părerea mea, ce se întâmplă cu sănătatea în Statele Unite este un eșec al sistemului neoliberal, care sistem neoliberal își face simțite efectele în diverse moduri, în diverse țări. Nu e peste tot la fel, dar treaba asta cu sănătatea asta foarte scumpă, în multe cazuri inaccesibilă, din Statele Unite, este un simptom clar al acestui capitalism turbat, să băgăm piața peste tot și să demantelăm sistemele publice care ar trebui să fie publice. Sănătatea ar trebui să fie un sistem public, evident. Pentru că în momentul în care te îmbolnăvești, ai nevoie de tratament. Că ai bani sau că n-ai bani, este inuman să nu tratezi un om care e bolnav. Asta așa, ca idee. Evident, cam toată lumea ar trebui să aibă joburi și cam toată lumea ar trebui să contribuie la societate. Mai puțin oamenii care au niște, probleme și handicap clar. Dar să ajungi în situația în care să nu-ți permiți să te duci la doctor, în condițiile în care viața ți este amenințată, asta este strigător la cer și este inuman. Și ăsta e sistemul pe care l-au în Statele Unite, din păcate. Da, foarte nasol. Da, ce pot să zic? Cam atâta pentru astăzi. Să sperăm că nu o să ajungem și noi în situația aia, deși la cât de subfinanțat e sistemul nostru public, dracu știe ce o să se întâmple. La noi problema cu sănătatea, pe lângă faptul că se fură, înainte să se fure, avem o alocare pe sănătate foarte mică ca procent din PIB. Bine, și nici PIB-ul nu-l avem foarte mare, ca să fim sinceri, dar și din PIB-ul ăla care nu e foarte mare, alocăm undeva la 6,1% pe sănătate, în condițiile în care sistemele de sănătate performante din Europa alocă undeva pe la minim 9. Deci trebuie să ne creștem cheltuielile doar ca să avem pretenția să avem un sistem de sănătate bun. Trebuie să ne creștem cheltuielile cu aproximativ 50% pe sănătate, da? Față de cât cheltuim acum. Și evident că trebuie să eliminăm hoția, delapidarea de bani, sinecurismul și toate tâmpenile astea din sistem. Evident că asta trebuie să facem, dar trebuie să-l și finanțăm mai bine, pentru că altfel nu o să ajungem cu sistemul unde vrem. Bun, mersi că v-ați uitat, să aveți o noapte minunată, pa, pa!